Bună, dragilor! Astăzi gătim carne de porc în suc propriu. Haideți să începem! Am tăiat-o în bucățele de 40-50 de grame. Bucățele pe care urmează să le condimentăm cu sare, piper și agar-agar. Sigur că după preferințe puteți să puneți și alte condimente, de genul foi de dafin, cimbru. E o chestiune de preferințe. Noi o facem simplu. La 1 kg de carne avem 10 grame de sare, 2 grame de piper și o linguriță de agar-agar. Agar-agar e un gelifiant 100% natural, dintr-o algă de mare. Este un produs 100% natural. Ajută la gelifierea conservelor. Acum amestecăm și urmează să le punem în borcan. Acum urmează să punem carnea în borcane. În borcanul ăsta intră undeva la 170 de grame de carne. Se folosește spată de porc. Este cel mai recomandat produs. Nu e nevoie sub nicio formă să puneți apă, pentru că carnea își va lăsa sucul. Carnea o punem până la umăr, să zic așa, da? Nu trebuie umplut borcanul, pentru că trebuie să aibă loc unde să lucreze în interior. Facem carne la borcan pentru că e cea mai bună variantă, să nu o punem la congelator. Da? Pe lângă partea asta de costuri care nu sunt mici să congelăm carnea, discutăm și despre tot ceea ce înseamnă ulterior modul de folosire. Borcanul, după ce este gătit, sterilizat, îl deschideți, îl mâncați ori simplu, ori în diferite combinații cu mâncăruri gătite, piureuri, mămălici sau fiecare cu preferințele lui. Nu trebuie ținut la frigider, un lucru foarte important. Se va ține în condiții de cămară. Borcanele trebuie strânse bine, dar nu date peste cap, urmând ca să le punem în Magicupta, să setăm timp, temperatură și atât. Altceva nu este de făcut nimic în plus. Mie mi-a luat de ordinea până în 10 minute să pregătesc aceste borcane. Asta e tot ce aveți de făcut. În 10 minute aveți o conservă de casă excepțională. Sare, piper, fără niciun fel de ameliorator, fără niciun fel de conservant, totul natural. După ce le-am umplut, urmează să le punem în Magicupta, aparatul care gătește și sterilizează în același timp. După ce Magicupta și-a făcut treaba, s-a răcit, avem produsul gata. E momentul degustării. Haideți să începem. Gelatina este superbă, un pic de grăsime deasupra. Haideți să vedem. Super! Extraordinar de fraged și asta datorită faptului că înăuntru se face la o presiune destul de înaltă, undeva la vreo 3 atmosfere. Excelent! Conservă de casă, 100% naturală, în doar câteva minute făcută. Fantastic!